sulurile alea de sârmă și de alea ce de ăsta, alea. Săraci de comandă. Ce deasupra, vezi că eu pun. Vezi că le chita. Îți dai seama că dacă dă focul jos, o pula mea, arde și cicătă de la jos, mai așa, de sus trebuie să le ai. Ana, vezi că am putea fut-o ea acolo. N-am tai eu decât puțin în cluj ca asta la tine. De tot este bun. Uite acolo. O să urcat de ea ca în cireș. Ce cături de ce calci bine? Uite cine e care, bă, de-astea e stropită cu motorină ceva, bă. Ana! Ce fumnică bagă, dai. Bă, cu ars ăla, uleu și juleta au rămas. Am uitat. Dai seama, aia e șerbinte în buric de asta. Așa procedează, știi, în caz dacă ea să flăcări procesul ăsta, ce vorbesc, bă, că deja vin alea pe noi, scânteile, trebuie să ne dăm de aici. Direct. Dă-ne hainele, mâncat. Gândește de aici, gândește acolo în sat. Bă, Nicu, dau de apă pe față. Mă, Nicu, stă lumea, mă. Dă-i acolo, de lumea. Fii de acolo cade, bă, aveți grijă. Nicu, fuge lumea de acolo. Cum mergeți în colțul ca Ia, uite, de vreau dau drumul. E bine. Ce vorbești, tată, că eu am plecat. Pe pas, da. Te panica, mă.